Adrian și bine m-am găsit la primul meu video de pe acest canal. Nu știam ce să fac, vreau să reacționăm la diss-track-ul lui Vlad Munteanu, pentru că am văzut că multă lume a mai reacționat și vreau să reacționez și eu la acest diss-track. Am văzut, l-am mai ascultat și mi se pare tare acest diss-track. Hai să vedem. Diss-track pentru foarte mulți youtuberi. Sper să vă placă. E doar o glumă. Subscribe la Cristi Ro. Ok, o să dau subscribe la Cristi Ro imediat după filmare. Constanța Vibes. Yo. Max. Ăla e canal de gaming, e mai mult o glumă. Am cam observat că pui din săptămână în săptămână. Nu o lua în serios, băiete, fac o țară fericită. Cred că acum reacționez ca o fetiță nebunită. Are dreptate de Max, chiar am văzut că postează din săptămână în săptămână sau mai rău din 2 săptămâni în 2 săptămâni. Deci oricum i-a dat rectul. Hai să trecem mai departe. Stați ușor că n-am uitat de Shelly. Spune-mi, cum e să nu-ți mai sară decibelii, Teo? Zici că nu mai sar fanii pe tine. Eventual încerci să pui o poză cu Mine. Încearcă să pui o poză cu mine. Ok, până aici este fine, fine rău. mine. Până și eu am observat. Probabil de asta, frate, te-ai și pus pe alergat. Îți plac banii, nu înjuri. Frate, nu ești bine, ești cam penibil zău. Du-te coaliția pentru familie. Ha, ha, ha. Fural, tot ceea ce să faci tu este anormal. Cam anormal e ce încearcă să facă Vural. Rect de la bun, de la Vlad Munteanu. Hai mai departe să trecem. Ce să vii cu content burda, totul e banal. Și la bătrâneți voi fuma cel dintr-o pipă. Amintindu-mi că în copilărie te îmbrăcai ca Justin Bieber. Unde vechiul content, frate, chiar e duc dorul. Tu la evenimente știi doar să-ți aranjezi părul. Nu știu ce să zic. Mă bucur că ați venit. Chiar nu știu ce să zic. Mi-aduce aminte de o persoană. De Mimi. De Mimi. Îți fac distract și ție, dar n-ai nicio vină. Poate mai faci un clip. Oh my god, sunt virgină. E atât de cringe cât mi-au apărut rânduri. Pe bune, fraților, 1.000.000 de vizuri. Cu fața aia vrei să te urci la volan. Tu chiar ai încercat să faci collab cu Vural. În trecut a fost și încă este un fan. Cred că e timpul. Cred că e timpul să mă iau și de Andra. Da, tare, tare acest distreg al lui Vlad Munteanu, are 1.000.000 de vizionari, peste 1.000.000 de vizionari. Este locul 1 în tendințe, deci what the fuck, și crește suma de abonați a lui. Băi frate, cred că mai puțin de o lună asta face 6.000 de abonați, bravo, merită. Hai să continuăm. Să mă iau și de Andra Gogan. Nu știi ce să faci pentru atenție, frate. Nimănui nu-i pasă că arăți ca Ariana Grande. De-abia aștept să se enerveze și Da, în spate. și încă este un fan. Cred că e timpul să mă iau și de Andra Gogan. Deci îmi place asta. Zici că se te reportează. Nu știi ce să faci pentru atenție, frate. Nimănui nu-i pasă că arăți ca Ariana Grande. De-abia Nu, nimănui nu-i pasă. Nu. Am văzut Răzvan Gogan că nimănui nu-i pasă să dacă a avut multe vizionări Andra Gogan la aia cu Ariana Grande, că seamănă cu ea sau nu știu ce chestie, vă uitați și voi la video dacă vreți. Dar oricum rect Andrei Gogan e dat. Hai să trecem mai departe. aștept să se enerveze și Răzvan să vă statut pe Facebook că Vlad e Bădăran! bădăran. Nici nu o să îndrăznești să te iei de mine, man. Să nu uităm că ești pe YouTube de mai puțin de un an. Îți văd filmele pe foaie ca un motor uns. Să știi că nimănui nu-i pasă, frate, că te-ai Nici mie nu pasă că s-a tuns. Bravo, Vlad. Rect. tuns. Iar acum să nu uităm de cel mai important, de el. Dar să nu uităm de cel mai important. De mine. Încerc să presionez, dar râd toți de mine. Încerc să fac de toate, dar niciodată nu e bine. Când mă gândesc la viitor, mă trec niște fiori. Când stau în picioare, zici că am două scobitori. Nu știu ce să fac, am gânduri în cap. Eu am încercat, mă dau peste cap de la o vreme. M-am cam lăsat de filmat și de postat. Asta am fost eu. M-am pupat. Constanța Vibe, subscribe la Cristi Ro. Deci cam atât cu acest video, fraților. Vă rog să apăsați butonul de like și de subscribe pentru că m-ar motiva foarte mult să mai continui cu YouTube-ul.
Deci ăsta e primul videoclip al meu, nu trebuie să săriți în cap dacă nu-i prea bine făcut, nici eu nu mi-am arătat fața pentru că chestia aia lasă. Și vă aș ruga să vă abonați la canalul meu, Adrian. Eu am fost Adrian, până la viitoare, toate cele bune, pa, pa!